No, salutare tuturor, bine v-am găsit la unul din cele mai bune clipuri, dacă nu chiar cel mai bun clip de pe canal. Eu sunt Andrei și am avut un mic black screen din cauza luminii. Hey. Dar nu uitați că astăzi, în sfârșit am făcut 18 ani și m-am hotărât să fac unul din cele mai șmechere clipuri. De aici, de la mare de unde sunt, o să le editez și astăzi, pe data de 28, voi o să-l vedeți. Asta dacă nu am și altceva în plan. Deci pot să zic că este chiar un episod destul de normal și da, pot să ne distrăm astăzi. Deci, hai cu episodul. La la oh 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 la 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 oh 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 la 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 oh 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 oh. În sfârșit am terminat și de la piscină. Acum mă duc să mănânc și după aia o să mă duc la plajă. De acolo o să fie mai multe cadere interesante decât ceva sărituri și altele. Dar na, dacă vă place, nu uitați de un like, un subscribe, un share, toate cele importante. M-am distrat. Acum, ce să mai zic? Sunt aici, plajă, mă pregătesc să plec și după aia văd eu ce o să fac. Pe scurt pot să zic că a fost drăguț și na. Sper că v-a plăcut acest episod. S-ar putea să mai trag acum o scenă când conduc un car, dacă e să conduc astăzi, dacă nu, altă dată. Dar na, vă țin la curent cu tot ceea ce se întâmplă pe ziua de azi, că na, am făcut și 18 ani. Ne întoarcem în liftul ăsta datorită faptului că cam aici mereu ne găsim, ce să zic. Mai pe total, urcăm și noi la etajul celui unde stau și de acolo o să vedeți mai multe că o să vă povestesc. Na. Hai ca să intrăm și în cameră. Ok. Și văd că se aude muzică. Ia. What? Stai că e ceva fain afară. What? Nu știu dacă vedeți acolo, dar sunt copii. Bine drăguț. Hai ca să schimbăm și perspectiva.